emisiune susținută de Conacul Grigorescu, Lăptăria cu Caimac, Fresco Verde și Kaufland. Pentru mine Iolanda este Margaret Thatcher, este doamna de fier. Îmi place să bucure sufletele oamenilor prin ceea ce face. Am o vorbă de Iolanda. Niște ulei de măsline, niște frunze de păpădie și niște frunze de salcâm, Iolanda îți face 2 feluri de mâncare. Bună, eu sunt Iolanda. În 2011 am decis să ne mutăm la țară, am cumpărat un conac și din momentul acela ni s-a schimbat și viața pentru că ne-am dorit schimbarea aceasta. Prin coincidență am venit aici la Ratești, în comuna Percă, și a fost de fapt cam ultima strigare, dacă spunem așa. I-am spus Iolanda, băi, dacă nu găsim nimic data asta, lasă-mi baltă și n-are sens. Și cineva ne-a dus aici. Și când am făcut dreapta cu mașina, am văzut casa și am spus, asta este, asta vreau, asta trebuie să fie casa. Și așa a fost. A fost o nebunie. Cred, nu știu dacă ne-am gândit foarte mult ce implică lucrul ăsta, dar probabil, fiind mai tineri, am luat-o ca pe un challenge și am zis asta facem, asta ne dorim și nu ne-am mai uitat în urmă. A fost o aventură, bineînțeles. Noi aveam un pic de experiență, am refăcut un apartament în București, dar este altceva când refaci un apartament într-o clădire din timpul comunismului și dacă ai un conac care a fost construit în 1930 cu ziduri de 50 de centimetri, adică e altceva. Într-una dintre discuțiile din lunile care au urmat, vecina de peste drum a spus: eu cred că domnul Grigorescu se uită de undeva din cer și zâmbește, pentru că nu cred că s-a gândit vreodată că conacul ăsta o să fie refăcut și o să fie refăcut în respect față de ceea ce voi ați găsit aici. Structura era bună, dar a fost nelocuit mai mult de 20 de ani. Și clar că n-avea baie, n-avea apă, electricitate trebuie refăcut, dar structura în sine a fost foarte ok. Și putem să refolosim foarte multe lucruri care erau deja înăuntru. Mai avea și mobilă, am păstrat geamuri, am păstrat parchetul, este original de 1930. Eu cred că ține încă 100 de ani. În momentul în care cumva lași și Parisul, lași și Bucureștiul și te retragi la țară, este o foarte mare discrepanță de viață, de comunitate, de felul în care vezi lucrurile, de felul în care se întâmplă lucrurile. Te împinge cumva să îți dorești să faci ceea ce nu știi să faci. Am învățat foarte multe lucruri. În afară de asta, tot îmi venea tot timpul cu idei. Am fost în pădure, am găsit ciuperci, aici sigur sunt trufe și așa mai departe. Adică toate informațiile astea noi cumva le-am adunat și le-am pus cap la cap. Așa am început noi cu un fel de catering la scară mică și s-a întins. Și la final am lucrat pentru mai multe cramere în zona de Alomare și am făcut catering. Și așa am dezvoltat pe parcurs câțiva ani idee culinare. Dar la un moment dat am spus, n-ar fi mai frumos să avem locația noastră, să vin oameni la noi și după închidem și după ne culcăm și nu mai mergem cu mașina o oră, 2 ore de unde am făcut catering.
Eu mi-am dorit să ridic valoarea fiecărui produs pe care am pus mâna și atunci cumva în mintea mea a început o tornadă de mirodenii și culturi culinare din alte țări și am început să le încerc pe firul sezonului să văd ce îmi iese. În capul meu deja simțeam gusturile, nu știam exact cum arată preparatul, dar simțeam mirodenile pe care ar trebui eu să le adaug și forma pe care ar trebui să o dau unui preparat. În fiecare episod al emisiunii Savoare la Conac, invităm un oaspete special și gătim împreună rețete care dau savoare întâlnirii noastre. Filip ne-a contactat, cred că acum 2 ani și jumătate, dacă nu mă înșel, printr-un mail în care se prezenta foarte frumos și spunea că este un șef care a lucrat în restaurante de stele Michelin și cumva, la fel ca și noi, și-a schimbat direcția cunoscând comunitatea Slow Food și a început să se plimbe prin toată lumea și conceptul lui este să facă un pic evenimente cu fiecare comunitate. My journey was really satisfying because I am half architecture, so for me was balancing these things with the kitchen while I was traveling the best restaurant in the world and then making my own concepts, also with Michelin stars. I still say create me, but I don't never say I never don't saying that I take some recipes or something like this, because mainly create my identity. And everyone, like in Peru, in Central, in Norishiwa in Japan, in Bray in Australia, it gives me a lot of new thinking about the food. El vede lucrurile altfel, pentru că nu are decât câteva zile și în câteva zile, făcându-i turul atât cât am putut, bineînțeles, în comunitatea Slow Food, prezentându-i oamenii produsele, poveștile și așa mai departe, a început să creeze o parte din meniu, așa, eu l-am lăsat să fie liber. If food had a mystery, people love it and will be thinking about the food a little bit much more than before. For me, it's very important when people eat my food, don't thinking about these dishes just 3 days or 1 day or 5 months, but maybe 5 years that was a satisfying taste. And maybe thinking about this, that this is a rich area and they don't need to put absolutely new things, but just recapitalize the old age what was here. Vede lucruri altfel și asta din start, în momentul când a venit la noi, n-am înțeles foarte bine, că am văzut că pentru el contează foarte mult povestea care este în spate, adică ingrediente. Are o pretenție pe ingredient, nu pe persoană, nu ego asta. Și asta ne-a plăcut foarte mult. A vrut să înțeleagă tot ce este în spate, de unde vine produsul, care este istoria, și l-am căutat, l-am povestit, l-am dus la producător, am degustat și pe baza discuțiilor și degustare care am făcut, am creat împreună așa un meniu care iese un pic din comun, dar unde folosim 90% sunt produsele din regiune. Inclusiv am mers și la Vulcanul Roioș, am căutat flori comestibile. Chiar a fost o provocare și pentru mine. Vreau doar să îi văd creativitatea cu produsele pe care el, de fapt, și drept nu le cunoaște. Adică noi am avut o discuție de 3 ore despre lobodă. Da? El a degustat ciorba de lobodă și a trebuit jumătate de oră să se gândească gustul, umami, sare, acru și așa mai departe. So for me also work and making events with Juranda was very strong, because it gave me also the new thinking about this region. And still I have the strong thinking about the peoples in Romania, because firstly for me was Romania a little bit like Slavic, but now I think that Romania it's much more like Italy, mainly people
on the south of Italy, and it's for me much more family, much more friends. Sunt foarte multe lucruri, chiar dacă cumva a trecut prin ele în anumite momente sau în anumite țări sau regiuni, nu este același lucru. Și am preferat cumva să-l las și după aceea ne-am gândit că ne redirecționăm unul pe celălalt. Adică noi am stabilit un meniu împreună, dar în momentul în care vom intra în bucătărie o să ne intersectăm pe foarte multe planuri. We just invited the members of the Slow Food Community Buzău to join us on this dinner. Yeah. And in fact, we have discussed with Philip whole week long about the dishes that we want to prepare, about all the producer and the produce that you sown here. Definitely. And we have made a menu which is a little bit strange, no? Yeah. For the people who are living in this area. We took the culture and Definitely. the tradition, and we thought to make it in another way. We had the soup, from the shepherds. You say the name very nicely. It's Foi cu lapte. Foi cu lapte. Foi cu lapte. This is a soup that we are doing in the springtime with sorrel and green onions, carrots, celery, and onions. This is a sour soup because we put the buttermilk in it. So it's a white one. We use a lot of dill. We thought that today we are going to do this in another way. The same taste, but it will look in another way. And then we start with a little bit the meat. So we had smoked mangalica mice. It's very satisfying for me because when I tried in the restaurant, in the local restaurant here, was really nice. The taste was really full of taste. So I was thinking about this dish that I must make something like this. So I put the baby cream and the baby cheeks. Yeah. And also a little bit thinking how to make it or how to exactly put it on the plate. So it will be like a forest, there will be the grass and it will be stick on the wood. Because the mangalica pigs normally they are raised by the end of the forest, so the most natural possible. Definitely, definitely. And then we had the shepherd rollade wrapped in sheep caul fat with pitushka. For me, it's also very, very satisfying. The taste. Yeah, I like it a lot, and with pleshko, it's very, very satisfying kind of taste. And I also put a little bit of pastrama from old sheep, what is a little bit dried. So in this combination with sea backherd and with the carrot and with sour cherries, it will be very, very nice. Because the combination between the meat and something sour, the balance is perfect. This is this, but the dessert is... Yeah, that's it. You have to speak about the dessert, because the dessert is really crazy. So the papanash Yes. with the goat ricotta, let's say like this, Yes. with the lavender syrup in it and the lavender flower in it. It looks very nice. Yeah. Guys, I am telling you what he's doing because I was here. Yes. This is the crème anglaise Yes. What is along with the sheep cheese, but it's also like a ricotta. Yes, and we put the And amazing we honey. put the amazing honey with figs. In here we have made also yogurt ice cream with Fermented. no, rose it honey. was not fermented. It was not. It was just honey with roses. So now we have So everything is done. yes, we have beautiful ice cream. The beautiful ice cream and the rose powder, Yes, the rose chips. the rose chips. This is just a pavlova with roses. Yes, and now just And it was in the oven like 24 hours. yes more. And we More put than just 24 hours. just yeah. this beautiful powder
And that's our interpretation of the roses. Of the roses and the lavender And the and the Romanian ricotta. I think that we did a great job. No? Yes, it's very nice. It's really nice. It's pink, but it's pinkish that you can, just enjoy it, smell it, and taste it. Yes, you say it much more better. Every day create me, everyone meeting with some persons and some peoples around the areas, producers, farmers, homemakers. For me, something new because the peoples are a little bit different like the other people in Europe. Here it's the mixtures. It's not so easy to take all these things to one amazing event, but I take it complexly. Let's prepare the last dish of the evening. Yes, At least we must try it. yes. Yes, of course. Inspiration. So this is the chocolate praline Yes. with santorn in it. Yeah. So this is a mix up between chocolate, honey, and the santorn. This one I used from your. Yeah, the queen's confit that we are making here. This is with rose geranium. Beautiful. Yes, and it's of very course. nice taste. This is the gel of the civet. The sea buckthorn. And the kashkaval cream. Yeah, the kashkaval cream. Yes. But it's a little bit You know. different. You are a little bit crazy, no? Yeah, just a little bit. Just a bite. But it's normal. Of course. This is. Cool. This is inspiration This is inspiration from the market. from the market, you Yeah. and your garden. But look at this. This is a masterpiece. No, this is you. Now this is all of us, in fact. No, it's beautiful. That is. Yeah. How do you do this? Me, you, me. You, me, and me. Okay. Enjoy. I will just take this out. Yes. You take the other one. Yeah. And I give you the half of it. So, please. Was it- Mm. Mhm. Mhm. This is really like you have the sweet, the sour, and then the creamy, and then you have the chocolate. Trebuie să fii curajos, să încerci, să-ți depășești cumva limitele și să te gândești ce mi-ar plăcea să fac sau să văd în farfurie mai mult decât scrie într-o rețetă. Da? Pentru că așa ajungi cumva să-ți depășești limitele și ajungi să-ți dai seama că preparatul îți spune ceva dacă îi dai destul de multă atenție. Aici la Conac a devenit și sediul asociației Slow Food și folosim și spațiu pentru întâlnire, folosim și spațiu pentru ateliere pentru copii și ne vedem regular aici. Este gândit așa un loc de schimb, de experiență, de întâlnire, de socializare. Cum suntem în Slow Food, este într-unul legat să mâncăm și să bem ceva împreună. Da? Acolo vin cel mai bune idei. Adică la meeting room, așa, la tradițional, e și bine, dar noi suntem altfel. Noi trebuie să povestim, mâncăm ceva, bem ceva împreună și acolo vin cele mai bune idei. Într-adevăr, Torsten are dreptate, o să începem atipic un pic față de ce suntem obișnuiți de obicei, să începem cu vinuri albe. Preparatul e de așa natură că cere un vin roșu, iar primul vin din seara asta este o fetească neagră,
Provine din struguri bio, noi asta facem de fapt, de vreo 26 de ani. Suntem prima cramă care produce vin bio în România. Este o fetească neagră proaspătă, recolta anului 2023, este exuberantă, are note de fructe negre de pădure, note vegetale și sper să vă placă. Știm foarte bine că Iuranda este un șef mai deosebit, este un șef care ne-a obișnuit să ne gătească întotdeauna ceva de-a locului, deci ceva de-a locului, dar în același timp ea are ideile foarte, foarte clare, întotdeauna reinventează. Ea reușește să transforme oarecum un produs sau un ingredient care nu are valoare, reușește să-l pună într-o mare valoare. Nu găsesc un cuvânt pentru Iuranda, dar este creativă și luptătoare. Iuranda este o luptătoare. Iuranda e o persoană plină de viață, care îi place să gătească, place să bucure sufletele oamenilor prin ceea ce face. I like the natural thinking here and the people's here because the people's are amazing. Thank you for this week, for being here, for contacting us, and it was a pleasure cooking with you, and hopefully next year. You don't know about it, I am here back, and thank you so much that I can be here also. Și pe voi vă așteptăm săptămâna viitoare cu un nou episod Savoare la Conac. Astăzi gătim, ce zis gătim? Gătim linte, nu? Eu știu că trebuie să fac coteletele alea de becuț. Un evantai de mirodenii. Ți-a spus că nu pot să mă abțin? Nu pot să mă abțin. Așa. Și eu vin cu cașcavalul. Eu mă ocup atunci să fac amestecul de mirodenii și tu vii cu cașcavalul. Și acum trebuie tăiat babicul. Atenție! Babicul nu se taie niciodată gros. Nu. Dar nici prea subțire. Nici. Aici este arta. Emisiune susținută de Conacul Grigorescu, Lăptăria cu Caimac, Fresco Verde și Kaufland.